Burrito mexican. Dacă suferi de rezistență la insulină, urmărește această rețetă. Pentru burrito asta pregătim ceapa pe care am tăiat-o milimetric. Așa. O tăiem în stil brunois français. Ardeiul tăiem bastonașe, apoi brunois. Să vedem dacă ne iese. De mic copil mi-am dorit să fac mâncare mexicană. Am rămas doar la ideea de a face până am crescut. De la a zice până a face am ajuns aici. Știu că nu-i bine, dar... Ultimul lider al URSS-ului, Mihail Gorbaciov, suferea și el de diabet. Dosarul lui medical încă este ascuns și nu știm toate detaliile. Încingem puțin tigaia, un pic mai mult, așa, ulei de olive oil, legumele. Aveți grijă să nu vă stropiți. Ia uite, să pornim și hota. Se amestecă cu 2 metri pe secundă, adăugăm puiul, puține boiaf, usturoi, granule. Dacă pofta ta de dulce alternează cu cea sărat și după 3 ore după ce ai mâncat ți este înapoi foame, ar trebui să-ți dea de gândit. Ce mâncare e aia mexicană fără porumb și fasole? Recomandarea zilei: nu fă burrito seara, fă la amiază. Prietenii știu de ce. Hai să facem un dressing alt nivel. Lămâia, pentru că de ce nu și pentru că da, usturoi și sare. Acum puțin iaurt grecesc, punem puțin dressing, parmezan italian, dar e foarte bun și un cașcaval slab în grăsimi. Parcă atunci când fac preparatul ăsta simt cum îmi crește mustața de mexican. Chiar dacă ai diabet sau rezistență la insulină, gătitul nu trebuie să fie o corvoadă, ci mai degrabă o plăcere. Ia uite. Și ca un profesionist adevărat, le întorc cu lingura. Ni. Burrito mexican dacă suferi de rezistență la insulină sau diabet.